Vreți să opriți un pic muzica? Cătălina, în primul rând vreau să te felicit, dacă mă auzi cumva. Adică ce-mi place la tine și te urmăresc de câțiva ani, este că încerci să faci un recurs la metodă. Antropologia românească are problemele ei, care sunt vechi în niște acasă. Faptul că încerci și o versiune, să zicem așa, interdisciplinară, cum se face în alte țări, la fel, cred că e meritoriu. Poate că nu l-ai găsit cel mai bine pe Petre, pentru că el așa e mai poem, e țiga de-al nostru, cum să zice. În sensul că e prezisul să dea multe amănunte, nu are rigoare, știe foarte multe, dar nu are rigoarea pe care o ai tu și de asta a fost hazliu pentru mine și Cătălin să ne urmăm la voi doi, cum mai aveați un pic să vă las în ghiare. Dar ăsta e drumul. Adică trebuie continuat în acest stil, într-o echipă multidisciplinară, pentru că sunt lucruri pe care tu poți să le faci, alții pe care, la care le accepti. Dacă într-o bună zi se va găsi o finanțare și nu, catagrafiile despre care Petre știe și știe și ne sunt, așa ai putea să ai un răspuns la obsesia ta de a face o genealogie, o arheologie a comunității, că așa ai învățat în cărțile bune. Asta ar fi simplu. O altă chestie de pildă, care n-am văzut că ați spus-o, dar un pic mai târziu, este că voi vorbiți de o zonă care vreți să mai Balta Brăilei. Deci o zonă foarte aproape de unde era înainte frontiera cu Dobrogea. O știm că Dobrogea, până la 1878, a fost în Imperiul Otoman. O colegă a lui Petre, pe care chema Olmazul Lavinia, o colegă de la Asociația Anarhatilor, era din Fierbinți. Dar, de fapt, ea era, cum se spune, țigări turcești, cum zicem noi, Horahai. Dar și atunci e foarte clar că mulți din Dobrogea, mai ales că Dobrogea sclavia a durat până după 1878. În țările române a fost ceva mai devreme, cu 20 de ani, 30 de ani. Și atunci a existat o migrație dinspre Dobrogea spre, cum a fost cazul la Vinii și a familiei din Fierbinți. O altă chestie care știu ar merita luată de sucia apropo de pieptănar, mi s-a părut că ați exagerat un pic pe asta, ar fi și cartierul pieptănari din București se numește pieptănari din același motiv. Adică a fost pe vreme o meserie care era oarecum rentabilă, dar mai ales era necesară. Și tot așa, aș mai avea o singură chestie de spus, adică mă gândesc dacă e bine să batem monedă pe ideea că ursar vine de la urs și nu cumva de la ursii, adică să fim un pic mai relaxați, pentru că primele mele amintiri din copilărie sunt cu țigăncile din Țăndărei, care veneau în zona Vrancea și spuneau hai să-ți ghicesc, ai un copil bolnav, care o să fie o mare, am crescut, într-adevăr așa. Mersi și cu atât felicitări. Mulțumim mult și de fapt trebuie că în maxim 7 minute să plecăm din sală. Dacă mai e vreo întrebare urgentă, dacă nu, putem să le discutăm și la bere. Mulțumim mult pentru prezență. Mai puteți la